Bună dimineața din satul Peștera, Moeciu. Astăzi ne-am propus să facem un traseu ușor, abordabil de aproape oricine, fără vreo condiție fizică specială. O să plecăm din satul Peștera, o să mergem pe bandă roșie. Bine, inițial am plecat pe Cruce Roșie, am trecut de Casa Folea, plecat de la casa sau hotel Nobilis. Este în capăt la Peștera unde se termină asfaltul, am parcat acolo și am plecat pe Cruce Roșie, pe lângă Casa Folea, cum vă spuneam, și am făcut o curbă strânsă către bandă roșie care să ne ducă în satul Măgura. Deci o să mergem din satul Peștera până în Măgura și înapoi. O să fie de tip circuit și o să venim de acolo cu mai multe detalii. În partea dreaptă avem munții Bucegii, un pic de ceață la bază, este de vreme, este ora 10 dimineața, iar în partea stângă, în spate, la frunzea Rămii, este Piatra Craiului. O să vadă mai bine când o să ieșim un pic mai în față. Pe parcursul video o să vă arăt mai multe poze de toamnă în care o să încerc să surprind atmosfera de aici. Deci pe acolo, pe jos, am venit de la Nobilis. Și o să mergem pe partea aceasta, pe bandă roșie, și o să ne întoarcem roată pe acolo înapoi la Nobilis. Se vede acolo în zare Biserica Albă, biserica din Măgura, acolo trebuie să ajungem, acolo o să mergem. Și în spatele este un restaurant care se numește La Măgura. Am fost anul trecut, în primăvară, și o să încercăm să mâncăm ceva acolo și o să ne întoarcem pe partea cealaltă, să fie așa de forma unui circuit traseu de astăzi. Se vede acolo în zare unde am lăsat mașina, Bucegii în spate, Măgura în față. Un peisaj de toamnă extraordinar. Cred că trebuie să facem vreo oră și un pic, o oră jumate până acolo. Ar trebui să fie foarte, foarte lung. O plimbare relaxantă de weekend. Nu ca cele de aici, de pe canal, unde de cele mai multe ori ajung în trasee din ce în ce mai grele. Bine, îmi doresc asta. Da, de aici, de unde am lăsat noi mașina, pe Crucea aceea roșie, se ajunge și la refugiul Grind 1. Refugiul Grind 2 este de la Grind 1 înainte spre vârful la Om. De fapt este lângă vârful la Om Grind 2. De la parcă scria în jur de 2 ore până la refugiul Grind. Se merge mai mult prin pădure, am fost acolo. De la Grind 1 se ajunge la Grind 2. Bucata aceea prin Colții Găinii, dacă nu mă înșel, cred că îi spune, este extrem de solicitantă. Este un urcuș abrupt, solicitant, foarte solicitant. Și apoi de la vârful la Om se vede pe partea vestică crestei Pietre Craiului, se vede Plaiul Foii și zona aceea de Plaiul Foii. E ceva superb, ceva care îmi place foarte, foarte mult. Continuăm, e liniște, e soare, e frumos, e vremea perfectă, perfectă. Și dacă vremea asta perfectă vine la pachet și cu o lipsă de trafic pe Valea Prahovei, cum am avut noi șansa și norocul astăzi, am făcut aproape 3 ore din București până la Peștera aici sus. A fost perfect, absolut perfect. Biserica aici jos.
peisaj tomnatic pe care ni l-am dorit. Am mai fost în primăvara anului trecut și am spus să venim să vedem cum arată și toamna în zona aceasta. Toamnă perfectă. Am văzut că săptămâna aceasta, astăzi maxima era de 8 grade la umbră. E cald, e bine. Cât să nu transpiri așa. Dar săptămâna care vine se mai încălzește, se duce spre 16 grade. Ar trebui să fie bine. Da, astăzi suntem în 18 octombrie. Și așa arată natura pe data de 18 octombrie. Gura Mare. Ne îndreptăm cu pași repede spre restaurant, că începe să ne fie foame. O să trecem din Bandă Roșie, traseul pe care suntem acum. O să trecem în Triunghi Albastru, când o să intrăm în Măgura. Din spate, aici jos este drumul pe care o să ne întoarcem noi din Măgura, cel pe care ne-am dus data trecută. E super. Peisaj de toamnă extraordinar. Am mai făcut ceva progrese, avem o oră de când am plecat, 3 km. Se vede drumul pe unde o să ne întoarcem noi, pe acolo pe undeva. Facem. Este foarte liniște. A început să se vadă un pic și Piatra Craiului în spate. Cegii sunt în față. La un moment dat o să avem stânga-dreapta când o să intrăm în Măgura. Aer curat. Vreme bună. Prăpăstile Zărneștiului. Cream că le zice Zărneștilor. Deci Banda Roșie coboară aici jos. 15 minute până în prăpăstii. Noi o să lăsăm traseul Bandă Roșie și o să continuăm pe Triunghi Albastru. Aici cineva lemne. Sper să mă auziți. Vârful Măgura Mare. Și am plecat de acolo, de la biserică, de la restaurant. Am mâncat și un pic și o luăm înapoi către satul Peștera, de unde am lăsat mașina. Vremea e superbă, nu e niciun nor pe cer. E un pic rece, se simte că vine toamna, iarna. Toamna deja a venit. La soare e bine.
La umbră e mai rău. Continuăm să mai facem câteva poze. Începe să se vadă clar Piatra Craiului. Lucegii se vedea oricum. Avem vreo 6 km de când am plecat. Sunt curios cât o să avem la final. Pe 11, 10, 11. Vom vedea. Haideți să continuăm. Și se vede și cabana cu următura din peștera, cu Poiana Zănoaga, printre prăpăstile Zărneștilor. Bun, mă duc înapoi la mașină. Haideți să vedem și cât am făcut. Aproape 11 km în 4 ore și jumătate, între care o oră am stat la restaurant, deci 3 ore și jumătate, oprit la poze. 357 de metri diferență de nivel. E foarte decent, e puțin. E un traseu foarte abordabil de către oricine, nu sunt probleme, chiar îl recomand, e ușor, e o drumeție plăcută care poate fi făcută chiar și cu copiii. Pac.